Urmă și căutată timp de 2 zile, Ana Maria, fetița din Galați, a fost găsită. Teafără însă cu traume de neimaginat. Fetița de 9 ani a fost sechestrată și amenințată cu cuțitul de un consătean în vârstă de 42 de ani. Suspectul a fost audiat și a fost și reținut pentru 24 de ore. Încătușat și fără urmă de remușcări pe chip, bărbatul este scos din sediul poliției și dus la audieri. Ce ai avut cu fata? De ce ai răpit fetița? Nu ți-a fost milă de ea? De ce ai răpit fetița? În timp ce întreg satul o căuta pe micuța Ana Maria, gălățeanul de 42 de ani o ținea cu forța în casă. El a ținut-o închisă. I-a pus cuțitul la gât. Mimernicul. Nu vrea să-l duce să plece acasă. De ce? Că nu vrea el. E un obiectiv, nu e jurat, nu s-a mai făcut scării. A profitat de naivitatea micuței și a răpit-o chiar de pe stradă. Dar a luat-o de pe stradă? Da, da. De la Diana a luat-o. Ajutată de o vecină, Ana Maria a reușit să fugă din casa în care a fost ținută în ultimele 2 zile. Citea că el era la muncă. O fată a văzut până la ea, la el acolo, și o găsit-o acolo și a luat-o la ea, acasă. Și de acolo a sunat poliția. Scăpată din ghearele agresorului, micuța s-a aruncat în brațele tatălui. S-a lipit de mine. A fost căutată fără încetare timp de 2 zile de peste 100 de polițiști, jandarmi, pompieri și localnici. Ana Maria! Ana Maria! Păi ce și e din ăsta? Era supărată, ea cu ceva surorii. Nu. V-ați certat sau era ea, nu? Nu, cer copiii, eu n-am treabă. Nu, copiii, eu țin aici ca ochii din cap. Tatăl fetiței a fost părăsit de soție și își crește singur 3 din cei 5 copii. Ana Maria e mijlocia. Când a ieșit din tura de noapte, părintele a început căutările. Apoi a dat alarma. Acum câțiva ani, fetița plecase singură la drum după o rudă, dar a fost găsită repede. I-a explicat atunci ce primejdii există în zonă. Sunt oi pe deal. Vin câine, te mănâncă. Până vine ciobanul, tu ești mâncat, măi copii. O fi de asta dorul de mamă? Nu, nici nu pomenea. Mama a plecat de lângă ea acum 5 ani. Locuiește într-o comună din Bacău, la aproape 170 de kilometri de casa tatălui. Nici orașul Galați nu e aproape, sunt peste 30 de kilometri. Iar pentru o copilă singură de 9 ani poate fi un uriaș pericol. A fost găsită însă tot în Scânteiești după aproape 40 de ore. După ce a povestit polițiștilor prin ce traume a trecut, Ana Maria a fost dusă la medicina legală. Starea de sănătate este bună, se fac cercetări pentru stabilirea împrejurărilor concrete de dispariție. Bărbatul care a sechestrat-o pe micuță a primit mandat de reținere pentru 24 de ore.